ciorbă de barabuli nemaipomenită. O nebunie, nu altă. Nu zile să crezi, n-ai decât să faci. Mâncă-mă! Mâncă-mă! Dacă respecti rețeta și nu zi să-ți trimite ingredientele la tine, bucătărie. Păi da, bune. Doamnelor și domnilor, în aplauzele noastre vine domnul Ciorbă, ciorbă de barabule. Da, Constantin m-a dat gata, a fost foarte încântat de ce a primit. Așa că, dragii mei, ingredientele ce le-am aici plus ingredientul secret, rămâneți alături de mine și o să vedeți ingredientul secret, pentru că, da, va face diferența, dragii mei pofticioși. Acum, dacă nu ești prea șmecher sau prea isteț să dai o fuguță în descriere ca să vezi ce am pus, ei bine, na, mai cam articulat, dar nu-i problemă. Stai tot lângă mine ca să vezi cum li folosesc, asta n-ai să vezi în descriere, n-ai să vezi. Dragi pofticioși, ce am aici în fața mea găsiți și acolo jos în descriere, dacă nu, evident, dați fuguța pe chefpaulconstantin.ro unde veți găsi ingredientele acestea, pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că, hai la treabă că vreau să fac o ciorbă de barabuli cum n-o văzut Parisul, America, Coreea de Sud, China, Japonia, da, aia. Acum, după cum bine ați intuit, a venit momentul mult așteptat. Să fac ciorba asta minunată de barabule. Și iată cum procedez. Am aici vreo 50 de mililitri de ulei de floarea soarelui. Nu încerca să ghicești ce am aici, o să vezi cât de curând. Așa că stai lângă mine că ți arăt pas cu pas ce trebuie să faci ca să-ți iasă ceea ce trebuie. Am să pun uleiul, 50 de mililitri de ulei de floarea soarelui. Ideal ar fi să acopere fundul crateței. Dacă nu-l acoperă, înseamnă că ai prea puțin ulei, așa că mai pune. Deci de la 50 am trecut la 60 de mililitri, măcar atâta, să nu zic că n-am pus cât trebuia pus. Dragilor, ce urmează acum? Ei bine, simplu, ca de obicei, ceapa. Și am aici două cepi mai mărișoare, așa, dar tocate la cuțit mărunțel. Le pun aici. Nu mă judeca greșit, nu mă judeca, te rog tare mult. 4 căței de usturoi, îi feliezi, îi tai cum știi tu și îi pui aici. Da, obligatoriu îi pui aici. Cum de și îi pui? Ca să imiți gustul de friptură, de carne. Na, că ești în post și ți dor de carne. Ar fi păcat să nu imiți gustul dacă tot ai la îndemână bunătăți lăsate de la bunul Dumnezeu. Așa că iei și amesteșurile cu țăcă, să se cunoască și apa și cu usturoiul, că vorba aia din aceeași familie, nu de alta. Uite așa. Și dai drumul la niște sare, o lingură rasă de sare, vreo 5 grame de sare. O să mai trebuiască, sunt convins. Dar pune deocamdată atât. Deci pui ca să extragi sucurile din șeapă, să se facă mai repede. Să capte gust, aromă, sticlozitate, da, caramelozitate, da, o grămadă de bunătăți la șeapa asta. Și o grămadă de cuvinte noi introduse în text. Bun, ce ai pus aici? Ai pus și apa și usturoiul, dă-i și o leacă de chiperi. Cât? O linguriță rasă de chiperi sau după gustul tău. Dacă ți arde limba, pune mai puțin. Dacă nu ți arde, pune o leacă mai mult. Iau și amestec și da, l-am pus acum pe chiperi ca să dau așa un gust mișto din nucă. După ce împlinești timpul de 3 minute, ei bine, trec la pasul următor. Și hai să vezi așa la care nu o să crezi cât de ușor să faci și șorba asta minunată. Și nu noi după rețeta bunicii, e după spusele lui Costic. Da, că l-am lângă mine mereu, îmi bântui creierul și nu știu ce am să mă fac cu el de atâta imaginație. Dar nu-i problemă, e bun, bine că are, că dacă nu avea, atunci era o problemă. Așa că mai amestecule cu țâc. După 3 minute. Cum? Stați o leacă că mi se șoptește în cască. Au trecut și ele 3 minute, da? Așa zici. Dacă au trecut, trecem la pasul următor. O lingură de pastă de tomate, bulion de roșii, cum zice și bunica, străbunica și mama. Pui aici. Văleu, și faci prăjală, nu-i bună, omori oamenii cu rețetele tale, Nu fac prăjală, deși în denumirea poporului chiar prăjală îi. Dar nu mă interesează să rumenesc șeapa, nu mă interesează să rumenesc usturoiul sau să ard bulionul. Nu asta e intenția. După cum bine știi, doar am înmuiat ceapa, am sotat ceapa, nu am prăjit-o. Iar bulionul l-am pus pentru culoare, pentru aromă și da, știți foarte bine că în tinerețele noastre așa gătea și bunica, și străbunica, și bunica străbunicii, și mama străbunicii și toate la un loc. Da, uite așa îți faci mâncarea gustoasă și delicioasă. Ai făcut pasul ăsta, e bine, treci la etapa următoare. Și etapa următoare nu e alta decât huști. Era zic huștiluc, dar mă lua bărbosul, l-am împins vagoane. Am aici 100 și vreo 20 de grame de morcov tăiat în cubuleții mărunțele. Pun aici, totul pregătit să nu-ți iau din timp, că e valoros, e prețios și la mine contează.
Așa că, după morcov am să pun și țelină. Tot vreo 120 de grame de țelină tăiată, tot la cubuleții mărunte. O pun și pe asta. Mai am și ardeiul cape, de asta nu-l pun acum. Las-o leacă mai la târziu. Mai am și barabulele, pe astea pot să le pun fără nicio problemă. Uite așa le pun chiar acum. Și mai am ceva. Mai am tulpinele de la pătrunjar și de la mărar. Am o legătură de pătrunjar, o legătură de mărar pe care le-am tocat în mărunțăl. Am dat tulpinele deoparte și eu le pun aici, acum. De ce? Pentru aromă. Că ai văzut că lipsește pătrunjărul sau păstărnacul, rădășină, tocat, mărunțăl. Da, lipsește. Nu totdeauna am și nu totdeauna vreau să cumpăr. Ia și amestecă ca să nu spui că vorbești prea mult. Zi tu acum unde-i prăjala? Acum totul se transformă în bunătate. Numai bunătate. Așa îți faci ciorba. Și o să iasă super gustoasă, că vorba aia e binecuvântată de șef Paul Constantin. Doamne Sfinte, multă logorie are asta. Da, știi foarte bine că asta e intenția mea. Nu să te păcălesc cu tot felul de rețete bune, deși ele ies bune și vorba aia și garantate, ci să te îndulcesc cu un grai viu moldovenesc și din când în când să-ți mai aduc un zâmbet în colțul gurii, pentru că ăsta se transmite telepatic. Zici și tu dacă n-ai zâmbit acum. Dacă n-ai zâmbit, nu ești om, ești patron. Da, de restaurant și zici și faci ăsta, nu-i bun deloc. Așa că hai să mai învârt o lecuțică aici și am să las toată șmecheria asta de bunătate, am să o las vreo 5 minute. Vreo 5 minute și amestec din când în când să se caramelizeze totul, pentru că urmăresc să obțin pe fundul acestei oale un fond nemaipomenit, F-O-N-D, nu F-U-N-D, fond nemaipomenit, de la bunătățile ce le-am pus. Așa că mai dă-i cu amestecare. Uite așa. Vă leu că mult mai vorbește este. Vă leu și am să mă fac. Eu nu știu cum am să scap cu atâta vorbă. Ar trebui să-mi dea rețeta și numai rețeta. Ei bine, nu vreau să-ți dau rețeta și numai rețeta. Vrei rețeta, n-ai decât să treci prin chinurile fașerii, că vorba, eu vorbesc mult și tu trebuie să mă suporți. Nu mă suporți? Du-te la care îți dă rețeta. Eu nu mă supăr. Nu mă supăr deloc. Ia ca așa. Ei bine, dragii mei pofticioși, secretul la această minunată ciorbiță de barabule e următorul, sau este următorul, și anume gogonicile, dragii mei, gogonicile. Da, m-am inspirat de la o rețetă călugărească, de la mâncărică de murături, mâncărică de gogonele. Și trebuie să recunosc că aceste gogonici vor acri ciorbița mea nemaipomenit. Va da un gust senzațional și va împlini ciorbița cu bunătate de la roșiuțe. Plus de asta, unde mai pui că aceste gogonici vor desprinde zaharurile caramelizate de pe fundul cratiței. Așa că, iată, iau și le tai în cubulețe. Am aici, mai exact, 4 gogonele medii, pe care trebuie să recunosc, le-am de la doamna Silvica, vecina mea. E foarte bună cu mine atunci când eu rămân în pană de bunătăți. Pentru că trebuie să recunosc, gogonelele mele au făcut pași de mult și am rămas fără. Așa că mulțumesc doamna Silvica pentru gogonici. Sunt super, super gustoase. Și da, nu te sfii să crești șorba tocmai acum. Că eu asta am să fac. Am să o cresc exact acum. Și pun cu de toate. Uite așa. Dragilor, ce rămâne de făcut decât să amestec toată trebușoara. Da, și se poate vedea, uitați aici, zaharurile caramelizate. Astea toate vor dispărea datorită gogonelelor. Să vezi câtă treabă o să facă minunățiile astea de gogonici la ciorbița asta delicioasă. Ia uite tu aici, uite tu aici. Am făcut strachina curat. Dragilor, cât mai las? Ei bine, nu mai las mult. De acum pot să adaug partea umedă, lichidul. Și nu pun moare de varză. Am să pun apă, sfânta apă. Cum câtă apă? Pui câtă e nevoie, cât de mare ți-i oala. Da? Acum, dacă respecti cantitățile, pune și tu ca mine. Dacă dublezi cantitățile, trebuie să pui mai multă apă, că e normal și e clar. Iată, 2 litri odată și am să mai pun încă, probabil 2. Așa știți care e partea faină? Că îmi permit să pun apă fierbinte. Da? Uite așa, îmi permit să-mi pun apă fierbinte, nu pentru că îmi permit să plătesc gazul. Nu, aici e cam greu în perioada asta. Dar îmi permit să pun apă fierbinte pentru că e vorba de legume. Dacă ar fi fost carne, ei bine, nu puneam apă fierbinte. Puneam totdeauna rășii ca gheața. Că acolo e vorba tot de o leacă de șmecherie, că dacă aș fi pus apă fierbinte să strângea carnea șubotă, închidea toți porii și nu ieșea proteina să se coaguleze. Da, știm cu toții că prin carne mai există și un rest de sânge. Ei bine, sângele acela face spumă și știm poveste. Știm poveste. Hai să continuăm. De fapt și să mai continui, că e aproape gata.
tot ce trebuie să fac e să urmăresc gogonelele să fie ghinii făcute. Nu barabulele, gogonelele. Ele trebuie să stați atenți. Gogonelele sunt totul la șorbița asta. Ele sunt șasul dumneavoastră, dacă vreți să-i spunem așa. Și în momentul în care gogonica este la capacitatea ei, adică s-a înmuiat exact cum trebuie sau nu mai găsiți prin oală, ăsta e semnul că șorbița voastră e aproape gata. Veniți cu următoarele ingrediente. Cam asta e șmecheria cu asta. Dar stai lângă mine ca să îți spun despre și vorba, să o gust, să o degust, să vă zic, să o garantez, să o dau altfel, că vorba aia, dacă ți-am arătat odată cum să faci ciorba asta, odată mă vezi. După aceea, data următoare, știi ce ai de făcut. Așa că mă suporți odată și mă ai pentru totdeauna în caietul cu rețete. Hai, iau și amestec, uite așa. Deja o să știu foarte bine și urmează. O să salivez din numai. O leacă mai încolo decât 3 minute. Pofticioșilor, iată-mă din nou în fața noastră cu ciorbița asta minunată. Da, ciorbiță de barabule. O nebunie, nu altă. Acrită într-un mod special, evident, cum se putea altfel. Inspirată după mâncărica de murături. Da, o să o fac și pe aia, dar toate la timpul lor. Cu răbdărică și ajungem și acolo. Dragii mei, am spus că ora exact o dă gogonica? Ei bine, cam așa e. Când gogonica e molcuță, e ceea ce trebuie, aproape inexistent în ciorbiță, înseamnă că te-ai apropiat de finalul acestei minunății. Ei bine, la mine, după o oră și 20 de când fierbe minunăția asta, la un foc moderat, spre mic, aș zice eu, e ceea ce trebuie. Da, cartoful s-a făcut, gogonica e pe drumul cel bun, așa că nu fac altceva decât pot să pun un ardei capia roșu, tocat în cubulețe mărunțele. Și tot acum am să mai pun încă jumătate din cantitatea de ierburi. Plantele astea aromatice ale noastre, pătrunjel și mărar. O legătură de mărar frunze cu o legătură de pătrunjel frunze. Jumătate din cantitate. Ia ca așa. Restul o păstrez pentru pus în farfurie atunci când e cazul. Iau și amestec toată treaba și din acest moment mai trebuie să fiarbă nici mai mult, nici mai puțin de vreo 10, maxim 15 minute. Da, ia uitați voi ce mișto arată și după 10-15 minute e momentul să servim minunăția asta de ciorbiță. Hai, puțin de răbdare, că o să vă placă de numai, zic eu. Să vedem ce o să iasă. Câteva momente mai încolo. Ei bine, iată, câteva momente mai târziu, e gata ciorba. Nu rămâne altceva de făcut decât să opresc focul. Asta e tot, nimic altceva. Să iau un castron generos și să ne pregătim de degustat. Da, pentru că să-ți placă de numai, nu de alta. Hai să vedem ce ai aici, dacă e ce trebuie sau nu. Pofticioșilor, ia cât am făcut o ciorbă de barabuli nemaipomenită. Și nu e acrită cu borș acru de putină, cum are șef Paul Constantin pe canalul lui. Doar dai căutare borș acru de putină șef Paul Constantin și ai găsit. Nu, e acrit cu... Exact că nu ți-ai imaginat niciodată în viața ta. E acrit cu gogonele. Da, am făcut borș de cartofi acrit cu gogonele. O nebunie, nu altă. Nu zile să crezi, n-ai decât să faci. Și după aia să-mi comentezi. Băi, nu ne-a plăcut. Sau, băi, mi-a plăcut, e genial. Am mers de minune, mai ales după ce cu o seară înainte am servit niște rachiu, că au fost dezlegare. Dragi pofticioși, în cele ce urmează am să gust alături de voi, să vă spun ce ai ieșit de aici, dacă e ce trebuie sau nu. Că sincer să spun, la cum arată, mă cam cheamă. Îl aud așa cum îmi șoptește. Mâncă-mă, mâncă-mă. Și eu ce am să fac? Doar nu am să mă stau să mă uit la el ca nu spun eu și mie. Am să iau și am să gust. Măcar să vă zic și vouă cum a ieșit. Ia, fii atent. Măi, neamule, nu e de glumă, nu e de șag cu așa ceva. Nu, când dai de gogoniș, să schimbi universul. E atât de bun, atât de gustos și atât de plin de vigoare, încât nu o să zină să crezi. Și dacă ai să mă întreb când e bun șorbița asta, am zis mai devreme. Cred că ar merge așa o leacă când ești puțin mahmurel. Doar puțin, nu mai mult, că după aia ți-o iei pe cocoaș. Și eu zic că e un borș de post nemaipomenit de gustos. Mamă, dar și merge. Și dacă nu ți neapărat la post, mai tuflește și o lingură bună de smântână și te-ai scos. Ai transformat totul într-o super bunătate. Carnea, ți-o imaginezi, când doar n-ai încotro. Da, un deliciu de ciorbiță. Așa că, dragii mei pofticioși, vă mulțumesc că v-ați uitat până la final, că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut, să-ți iați ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor revedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți, vă amintiri, mereu pofticioși cu gândul la bunătatea asta de ciorbiță, de barabole acrită cu gogonele. Eu
eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne vedem fericiți și sănătoși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Să se adune să dea Dumnezeu. Băi, da, bune.